Dinții copilului tău nu se ating complet în față? Intră pe omft.ro și află cum poți remedia această problemă fără aparat dentar chiar de la 2 sau 3 ani de zile. Terapia miofuncțională rezolvă cu succes probleme fundamentale precum respirația orală și poziția incorectă a limbii înainte ca acestea să cauzeze deformarea oaselor faciale, dinți strâmbi, bărbii retrase, polipi și amigdale mărite în volum, posturi vicioase, cifoză, scolioză, lordoză, performanțe școlare scăzute, apnea în somn și, de ce nu, problemele cardiovasculare asociate. Echipa de specialiști în terapie orofacială miofuncțională OMFT poate interveni și poate trata din timp aceste probleme sau aceste obiceiuri vicioase care întrerup dezvoltarea facială și dentară corectă. Vizitează site-ul nostru omft.ro și află mult mai multe detalii despre terapia miofuncțională și spune-ne dacă și copilul tău prezintă astfel de probleme, pentru că îl putem ajuta ușor și eficient din timp.